Salut, aici o țără de lag sau Moldo, cum vreți să ziceți. Da, am revenit cu un video de scăparea bestiei, sau cum s-ar veni traducerea. Și da, vă mulțumesc pentru că ați vizionat episoadele trecute, cum ar fi Lavia Ghinonistă și anunțuri și servere. Și da, am uitat să bag videoul al doilea, nu, primul episod, adică Lavia Ghinonistă, am uitat să-l bag în playlist, dar am să-l bag imediat ce termin de filmat. Mamma mia. Și da, haideți să jucăm. Ce artă-i? Oh! În 20 de secunde la încep. Da, ce vreau să vă zic. Mulțumesc în primul rând lui X-Shaggy și lui wow. Deci, mulțumesc lui X-Shaggy pentru că m-a ajutat cu renderul și cu toate alea și na, alte lucruri importante despre filmări. De exemplu, mi-am dat un program foarte bun de renderit. Și da. Ce am vrut să vă spun? Am vrut să vă spun că eu am un skin, dar fără cont premium. Poate vă întrebați cum am, poate nu. Păi cum îl am? În primul rând trebuie să-mi iau un Minecraft special. Un launcher, că tot un Minecraft e. Na, se numește Mineshafter și este bun dacă n-ai cont premium și vrei să ai orice skin vrei tu, să ți-l creezi tu și na, alea. Să nu intrăm în detalii. Dacă doriți un cont de Mineshafter sau ca să aveți propriul vostru skin, trebuie un cont. Cum fac contul? Contul îl faci intrând pe ăsta, pe site-ul lor oficial. Site-ul lor oficial parcă era mineshafter.net sau cum. Sau așa ceva. Da, bun. What the fuck? No. mineshafter.net sau .com, așa ceva. După, dai la login și la login scrii ăsta contul tău de Gmail. Acolo zice email, dar tu trebuie să ți-l bagi Gmail-ul. Gmail, așa. No, după ce ți-ai băgat asta, accepti și gata, ai un cont. Ca să spui caracterul este un pic mai greu. Trebuie să-ți bagi un username. No, bine, l-am murit la sfârșit. Datorită username-ului poți să faci, cum îi zice, mai multe lucruri. De exemplu, stați un pic, ia. Oh, iară bug-ul de pe harta lor. Na, și trebuie să-ți bagi un username. După, ca să-ți bagi skin-ul, trebuie să intri pe Skindex și selectezi ce skin ai tu chef de acolo, care ție mai drag. După, dai click pe el. Apoi, în dreapta jos, cum te uiți, o să scrie forum și mai știu eu ce, 3 lucruri scrie. Ca și un fel de link, sub formă de link. Și copiezi ce scrie la forum. După ce ai copiat ce scrie la forum, te duci la ăsta, te duci la Mineshafter și gata, atât. Și copiezi asta acolo, în URL, cică. No. Și după, ești gata. Dai save la amândouă și intri pe și descarci Minecraft-ul lor. Pentru că au un launcher
care trebuie neapărat să-l ai pentru ca să-ți bagi skin-ul și toate alea. Însă este o problemă. Cine nu are Minecraft-ul ăsta, Mineshafter-ul, nu-ți vede skin-ul, te vede ca și cum ar fi un Steve. Însă foarte multă lume are Mineshafter-ul și ceea ce e bine. De aia zic. Ia să vedem ce mai e pe aici. 3. Bine. Lobby direct. Na. Mă rog. Propant. Mă, uite, fix când trebuia să fac video. Data viitoare nu o să mai fac cu bestia, cu escapa de la bestia, o să fac cu altceva încât să dureze mai mult, pentru că... Haide mă, o să fac cu altceva pentru că escapa de la bestia e prea scurt, știți? Și atunci o să fac alt video, alt mod, cu... Na. Ne vedem data viitoare, sper să fie un video mai bun decât ăsta. Nu uitați like, subscribe și comment, pentru că mă încurajează și pentru că e gratis. Salut!